de bani duce lipsă, nu de resurse duce lipsă, ci duce lipsă de oameni în fruntea statului cu capacitatea și cu voința de a vrea să pună în valoare resursele astea. Timp de 30 de ani ne-am obișnuit să acceptăm puțin de la clasa politică. Este momentul să avem obiective importante și să ne ținem de ele, pentru că românii pot și merită să fie fericiți aici în România.